pe expunarea orașului Târgu Frumos, unde muncitorii lucrează din zor la renovarea acesteia. A început, nu știu când le termin, pe scurt. Știre de ultimă oră. Astăzi au început lucrările la Banca Agricolă din Târgu Frumos. Astăzi începem lucrările de organizare de șantier, care va măsări. Iar lucrările efectiv de reabilitare vor dura 4 luni de zi. Și ce va fi în locul Băncii Agricole? Centru social multifuncțional pentru locuitorii orașului. Suntem în fața Casei de Cultură, unde ansamblul folcloric Târgu Frumos face zilnic repetiții. În continuare, îi vom lua un interviu domnului Petru Pricop, coordonatorul acestui ansamblu și directorul acestei instituții. Un aspect al laturii culturii, ceea ce se pierde ușor și se câștigă greu este datina, este tradiția. Dacă se pornește într-o înființare, un ansamblu de cântece, de dansuri, de tot ce ar fi folclor, nu ai șansă să te dezvolți pentru că tineri în special, ei, cei cu care eu sunt obișnuit și cu drag lucrez, își găsesc mereu alte și alte preocupări și nu putem să menținem sub o formă pregătită mai mulți ani. Frumoasa mea! Vii la Horizont? Vin, Gheorghiță, vin cu drag! Odavaca mea! Îți spun că avem militar de seamă de trecut. Un salut artistic pe care îl adresăm noi celor care participă aici la Târgu Frumos la un simpozion pe mediu transfrontalier care reunește primari din Ucraina, din Republica Moldova și din Moldova noastră. Cum spuneam, este un salut prietenesc, frățesc, sub forma folclorului, a cântului, a jocului, a dansului popular. Prezentăm un program de muzică populară și ușoară și un alt program coreografic de dansuri populare. Inițial, când am aflat de înființarea asociației voastre, să fiu sincer, am fost sceptic, în sensul că parcă nu-mi închipuiam că o să ajungeți la acest nivel și acum chiar că vă laud și meritați să fiți lăudați. Aveți o asociație, aveți o familia voastră care mă încântă. Mă încântă de la zi la zi, din ce în ce mai frumos și mai plăcut. Faceți lucruri frumoase și antrenați mulți tineri în a face altceva decât ceea ce marea lor majoritate mulți fac pe lângă casa lor sau pe aici, pe acolo. Multe acțiuni de toată frumusețea și cu perspectiva, simt asta, o perspectivă de a face mai mult, de a dezvolta proiectele voastre și îmi place că aveți o diversitate întreagă de proiecte. Am dorința ca ușile instituției să fie deschise în permanență, să pătrundă pe acolo cât mai mulți locuitori tineri ai orașului să vină să conlucrăm, să dezvoltăm actul de cultură în toate formele lui,